de mic mereu am auzit că lumea vorbește, dar am trecut de mult peste părerile oamenilor care pur și simplu nu mă suportă și nu mă susțin în ceea ce fac. Fiecare are părerea lui, fiecare are opinia lui. Nu pot să schimb opinia nimănui. Pur și simplu joc fotbal doar pentru mine, pentru familie și pentru că îmi place. Nu o să joc niciodată fotbal pentru a face lumea să mă accepte sau chestii de genul acesta. Pur și simplu încerc să joc fotbal, să fac lumea fericită dacă pot, dacă nu. Asta e pasiunea mea și cu siguranță și în viitor voi continua să practic acest sport. Unul cu siguranță este Berg, colegul meu de la Genk. Coman, Carlo Kasap, chiar dacă a trecut prin momente foarte grele, cu multe accidentări, părerea mea că sezonul acesta va fi sezonul lui și ușor va începe și sper să aibă continuitate, să fie sănătos, că fotbal știe foarte mult. Ca și atacant, normal că partea defensivă este mai puțin bună, am învățat foarte mult tactic în Italia, m-a ajutat foarte mult, dar pot spune că faza defensivă puțin și este normal ca la jucătorii de atac să fie mai puțin bună, dar nu aș spune doar la o anumită chestie. În general, mereu mă văd că nu sunt destul de bun la orice ce fac și mereu încerc să improvizez, mereu încerc să devin și mai bun și la tehnica individuală, la orice cu ce faze mă întâlnesc în timpul meciului și ce trebuie să fac eu ca și număr 10, mereu încerc să mă îmbunătățesc. Multă dăruire, multe ore, este ceva ce nu foarte multă lume, după părerea mea, nu foarte multă lume cunoaște foarte bine ce înseamnă să muncești și este greu. Dar, cum am spus-o și înainte, ambiția cred că face diferența și asta am învățat de la tata. Contează să muncești foarte mult ca să poți să-ți îndeplinești visele și asta încerc zi de zi, să muncesc cât mai mult, să muncesc de la zi la zi și mai mult ca să pot să devin mai bun și să ajung acolo unde îmi doresc. Am visat că cu siguranță voi intra pe teren, voi marca și vom câștiga și nu a fost așa. Dar până la urmă debutul e debut. Momentul a fost incredibil, chiar dacă am pierdut la un scor neașteptat și dureros, dar cred că fiecare dintre noi, cei care am debutat în seara aceea, nu vom uita acea seară. A fost incredibil, un sentiment plăcut și mai ales la începutul meciului când auzi imnul Champions League, se face pielea de găină, ți se ridică părul de pe tine. Sunt momente pe care nici nu pot să le descrii. Cred că cea când am plecat din București la Academie, în Constanța. Eram mic, aveam 10 ani, 11 ani, dar a fost ceva pe moment, că după aceea, atât timp cât știam că merg să joc fotbal, niciodată nu mi-a fost frică să plec de acasă. Pe Pele, și l-aș întreba de ce n-a plecat din Brazilia și a preferat mereu să joace în campionatul intern. Normal, la vârsta când era în formă maximă și putea cu ușurință să ajungă în Europa la cele mai mari echipe din lume. După aceea, Messi. Sunt prea multe întrebări pe care le-aș putea spune și l-aș putea întreba pe Messi. Pur și simplu, cum e să te simți să fii de pe altă planetă, sincer. Și încă un jucător Iniesta, cum reușește de fiecare dată să-și mențină calmul și să fie mereu lucid în cele mai grele momente dintr-un meci.